minim, acum filmez. Tu n-ai filmat absolut Da, băi, nimic. am filmat o bucată. N-ai filmat nimic, de ce nu mă crezi? Zero. Filmează peștele aici. Așa. Mort. Dă-i aer, așa numai câte o guruță. Câte o guruță. Frumos, nu lăsa să întoarcă, nu lăsa să întoarcă, ține în tensiune. Gata, mort. Bravo. O ieșit. Incredibil, așa n-am văzut în viața Nu mea. pot să ridic, Mihai. E agățat în ăsta. E agățat jos în ăla, în lemnul ăla. Hai sus. Uite, mi se agață jos în ăla. Ce? Ajută-l, Mihai. Nu-i mare, dar așa, are dreptate, nu-i Agi. E mai mare, cred că. Nu e mai mare cât. Bine, deja suntem în plus aici, orice ar zice. Bă, voi vă uitați un pic cât e peștele ăsta, e mare, mă. Bine, Cici. Dar pe cum pula nu ia tremul. Al doilea. Ideea, țineam pe ăla să faci o poză cu doi, așa, unul lângă altul. Intra în Ligul Mondial. Nu știu. Bă, dar ce buză Dar ca lasă-mă asta. să mă uit. Lasă-mă să mă uit. Viața vieții lui. Ăsta de aici nu mai scăpa dacă dădeai drumul. Oh! Deci dacă... Perfect, a intrat în bocnă. Dar așa scăpa, dacă îi lași presiune de ajuns la fir să duci. Acolo e ceva. Vă spune, acolo e structura. Deci nu mai există că acolo se întâmplă. Acolo e limba asta, acolo e structura, acolo e pantă în jos și stă. Eu nu de alt. Pula mea faci tu, că... Ce fac? Mă... Nu. Ăsta e mai greu decât ăla alt, pentru că ăsta are burtă și ăla... E storcel un pic, o să vedem ce are în... Nu, dar încă nu e sicrele, chiar dacă... Nu e Am că vreau... mâncat, tati. Ia, stoarce, că eu trebuie să... Trebuie să... Așa, făi, așa. Am mâncat ăsta, dar ce căcat am mâncat, că e cam... Nu pot să-mi dau seama că Are icre, mă. E crăpoică. Nici o treabă ăsta mă ascultă tăzoa și nu-i. Hai să N-are dăm nicio pe icre, ăsta au mâncat de o ruptă. Are icre, tata. Uite că la el că e portocaliu. Mai are la acum, toamna, să avea icră în el? Fă-ți niște poze cum trebuie, fici, fac pula. Ia ce eu de pus icrele Scoate acum biciocul. o lună. Ce am 3 luni. E două orfani. E două orfani, primăvara și la sfârșit de august. Hai să dăm un cântar. Bine, Cici. Deja ceva nu e în regulă. Vola mea, noi stăm aici, muncim, te-ai trezit, ți-ai prins țigara. E fapt, da. Tu filmezi acolo, mă? Filmezi, da, da. Stai, relaxează-te un pic. Am ce? E o metaforă era, culmea culmilor. Fac Unde pula în el cântar, cici, așa. Acțiune, Da? Lasă-ne să prinde aici, dintr-o laterală. gata? Dar tu nu-l închizi asta, mă. Am înțeles, ești foarte agitat, e ok. Investi, investi. Întoarce-l așa. e Acum așa pune ăsta praf. bate, 30 și... Ce? 35 minim, are 35 minim. 35, ăsta spre diferență de el, la altă stare burtă, la n-avea. Deci zici care e mai mult la greutate? La tragi la cântare mai mult? Nu știu, dar eu zic că tot acolo. Hai, e pula mea, la mea o beață și acolo de bani, am ce face, Cici. Îți pe tine. 35 minus. 35 cum pizda, mă, zi, nu înțeleg. Cât e? 36, 8. 36 totalul? Să-i rădare un pic, să-i rădare un pic, 35, 6. 36 fără 4. Nu e sigur că fără 4, că acum e ud, e uscat. Da, poate. 30 de pounds, dar cum dracu, mă, mult mai mare. Nu, ăsta n-are 30 de pounds, Mihai. Ăsta e uscat acum. Dar trecut era plin de apă. Ăsta nu are mai mult de 2 pounds. Landing-ul? Bineînțeles. Bun, 31, bag pula morții, mă. 40. Bravo, Cici. Da, era landing. Mai filmează un pic. Du-te a doua aparatul foto să facem după aia niște Scoate-l. poze frumos. Nu, Nu, lasă. nu așa, știi Nu, cum? stai. Oprește-l puțin.